Bună dimineața tuturor! Bună dimineața! Ne-am trezit, ne-am băut cafeaua, copiii au mâncat un snack așa, un mic dejun. Și suntem gata de plecare. Astăzi vrem să ajungem până la Köln sau poate un pic mai departe, nu știm exact, de aici de unde suntem, din Passau. Avem vreo 7 ore de condus până în Köln. Nu știm dacă o să depășim Köln sau ne oprim în Köln. Azi noapte în sfârșit am dormit bine, a fost răcoare, a fost și ploaie, după cum și acum e un pic înorat. Și tunete? Da, tunete, Trebuia ploaie. să închid toate geamurile, că ploua înăuntru. Da. Nu știu în ce direcție ploua, dar ploua înăuntru și am închis toate geamurile. Dar m-am bucurat că în sfârșit Doamne, nu a e fost soare. Unde dimineața? A fost perfect, în sfârșit ne-a mai răcorit, sincer. Exact. Și astăzi o să fie, nu știu, arată vreo 29 de grade, 30 de grade. Mult mai bine decât ieri. Și haideți să mergem. Până acum am mers atât de bine și acum am prins aglomerație pe autostrada. Se merge cu 10 km pe oră. Nici măcar nu. Da. Avansăm așa ușor. Și pe hartă arată cu roșu. Da, nu apare mult. Nu apare mult. 5 minute. Da. Mai avem 7 ore. Da, Acum o oră am avut 7 ore. da. Avem 7 ore de când am plecat. Da, exact. Am pus să mergem în Aachen. Dar să vedem, poate o să ne oprim mai înainte, în Köln, cum ziceam, sau în Aachen. Nu știu. Să vedem cum o să fie, da. Da. Și acum când stăm așa, vreau să vă arăt plasturi care le folosim noi pentru rău de mișcare. V-am zis în vlogul trecut că Oli are problemă când mergem cu mașina, îi se face rău, ne ajută mult și eu când editez vlogurile, când mergem, îmi lipesc plasturi și nu mai am nicio treabă. Acum am găsit un city doner ceva și dacă ați văzut în vlogurile trecute, îmi place shawarma. Acum ne oprim să mâncăm și un doner din Germania. Am găsit ceva nu departe de autostradă, să nu ne depărtăm prea mult de autostradă și ajungem acolo, mai avem 12 minute și vă luăm cu noi să vă arătăm. Pe aici, dar nu puteam să intrăm din cauza la pod și așa am parcat în Lidl și acum mergem pe jos. Mai avem, cred că 5 minute până să ajungem. Dar e foarte frumos aici. Îmi place mult cum arată. Suntem în Altdorf. Altdorf, da, așa se numește. Așa se numește. Lângă Nürnberg. Au. There's a whole bed. În City Dog. I'm too high. Am plecat de acolo de la doner, că nu ne-a plăcut cum arăta. Aici par locuri mult mai frumoase și de mâncat, așa că o să mergem să căutăm în altă parte, să ne plimbăm un pic pe aici și vedem ce găsim. Am găsit un alt restaurant. Să vedem dacă aici putem să mâncăm ceva. Mi-a venit și mâncarea mea. De aici avem cartofi prăjiți. Mommy, but what about my pasta? It's not here yet. Pasta lui Sammy. Și domnul Oli. No, pasta le I-a venit și lui Babu mâncare. Yay! Happy days! Hai să mâncăm poftă bună. Și dacă vă interesează, uite așa se numește restaurantul. Este și adresa aici și numărul de telefon. Uite și ce au, salate, doner. Cred că e ceva din Turcia, Try this one. grill. And I just been Nu prea înțeleg, dar You like that pasta? dacă voi știți germană. Ne-a plăcut mâncarea. Am terminat de mâncat. Am luat 9 bucăți de baklava, 1 euro bucată. Mâncarea a costat 50 de euro și dulcele a costat 9 euro, așa că în total 59 de euro. Și acum suntem pregătiți de drum. Merge altfel drumul când ești mâncat, când nu ți-e foame. Mai avem 5 ore jumate până ieșire din Germania. Acum mergem în stângă din cauza că Bobu e obișnuit să conduce așa din Anglia și preferat să mergem aici. Că așa se simte bine el.
Acum ne oprim la Aldi. S-a făcut ora 5:30. Mai avem câteva ore să ajungem la granița Germaniei. Și acum ne oprim la Aldi să cumpărăm ceva de mâncat. Am luat niște roșii, am luat niște castraveți, niște căpșuni, pâine, niște macaroni din alea, niște waffles-uri din asta pentru copii. Și acum să vedem, uite mai pe acolo, pe la frigidere, să vedem ce mai luăm. Mai ne trebuie o feta, o brânză feta sau ceva asemănătoare. Mommy, we found colored eggs. Oh my goodness. We don't have colored eggs for you, so we just come here and then we picked. Sunt tot timpul în Germania. I Așa, want ouăle fierte, așa le fac, colorate. Am găsit feta. I need ice candy and I want this one. Hey, not for candy. Oh yeah, I want this for candy. I'm joking. Am luat și apă și niște suc. N-am găsit gheața din magazin, dar e ok, oricum e rece afară. Așa că nu ne trebuie băutură rece, nu? Nu, și oricum, apare, s-a răcit, gata, nu mai trebuie de gheață. Pe aceea ne doare în gât, facem roșu în gât. S-au făcut 30 de grade, așa că e rece. Și pentru cumpărăturile am cheltuit 35 de euro. Am cumpărat de toate. Am ajuns și la benzinărie. 2 euro 9 cenți. Ieftină. Da. În Austria am băgat-o a fost mai mult. 2,14 parcă. Ceva de genul. După cum am văzut, am fost și la Aldi. Și dacă tot am ieșit să mergem la Aldi, bag și motorină. Și să nu mai bag după autostradă, că pe autostradă era 2 euro și 70, 2 euro 80. Deci e diferență mare. Mă, dar acum e goală de tot. 63 de litri au intrat, costă 132 de euro. Am intrat în Belgia, acum ne punem să mâncăm ceva, să ne facem un duș, ne punem la somn. Am cumpărat biletul de feribot astăzi, acum pe drum, de fapt, acum o jumătate de oră l-am cumpărat și am luat feribot la ora 11 dimineața. Dacă îl luam pentru ora 12, 1, 2, de fapt de la 11 încolo, era 160 de lire, 180 de lire și la ora 11 și 10 minute a costat 128 de lire. Da, Cu taxele a costat 136 de lire. Cu totul a costat 136 de lire, un preț mult mai bun și atunci am preferat să luăm așa și mâine mai avem vreo 3 ore de mers. Da. Așa că ne trezim de dimineață și plecăm. Da, ne trezim și plecăm și luăm feribotul la ora 11. O să facem de mâncare acum și am găsit o băncuță acolo afară și o să mâncăm acolo. Da, e o băncuță, arată-le pe aici, că mai sunt și campervanuri așa. Sunt și campervanuri așa, parcați. Da, mai sunt și ceva tiruri pe aici, în spatele nostru, dar merge. Pentru o noapte e perfect. Și mâine ajungem acasă și începe marea curățenie de primăvară. Autorulote. Autorolotei, da. O să ajungem mâine seară, că noi de la feribot mai avem încă vreo 6 ore, 5 ore jumate, 6. Mai avem drum de mers, dar e ok. Important e că ajungem mâine. Da. E mai bine decât m-am așteptat. Da, ajungem mâine, pe seară și exact mai avem weekendul ăsta să aranjăm și noi autorulota, să mergem să o luăm pe Candy, să ne spălăm hainele, că după aia de luni începem munca. Mânculița, da. Brr. Așa. Și aici am ajuns la răcoare, să știți. În sfârșit e bine. Am închis și geamurile. De fapt am închis aerul condiționat că nu aveam nevoie. Da, au fost cele mai călduroase zile astea. Luni, În marți, special miercuri. Nu în Germania, în Nu, Austria. în Ungaria și Austria, da. Da. Erau 40 de grade la umbră. Nu, Da. la un moment dat nu mai puteai să respiri. Și așa arată cina noastră de azi. N-am putut să mâncăm afară din cauza că e prea mult vânt și ne zboară mâncarea, așa că mâncăm aici, dar cu geamurile deschise, să avem pofta. Bună dimineața! Ne-am pregătit și acum plecăm spre feribot. Bună dimineața! S-a trezit dulceața! S-a trezit dulceața. Ne bem cafeaua. Ne bem cafeaua. De data asta am luat-o după... Da, am cumpărat-o de acolo, de la benzinărie. Și trebuie să mergem ca să prindem feribotul ăla de la ora 11. 11 și 10, da. Mai avem de aici de condus, nu știu, vreo 3 ore și ceva. Așa că trebuie să plecăm repede. Așa că plecăm și vă arătăm după feribot. Da. Și când trecem granița acolo la francezi. Acum ajungem la controlul de pașapoarte
Am ajuns foarte repede. Gata, am trecut și de pașapoarte acolo, acum mergem la următoarea box să vedem ce ne mai întreabă și pe aici. Bănuiesc că aici e... Dar nu, că ne-a dat deja borderul. Aici e controlul, nu? Acolo era de etichetă. Da. Avem câteva mașini în față, câte sunt? 10 mașini, ceva de genul. Ia uite, am ajuns odată cu Porsche-ul ăsta GT3 RS. Care se grăbea pe autostradă. Mai avem o mașină în față. Lăsat, expiră pașaportul. Și altă. Bă, al tău e expirat? 2027. Băi, să nu mă ascultați. Hello? British and Bulgaria. Bulgarian passport? I didn't know it's easy with this. Thank you very much. Mamă, ce m-a speriat bariera aia. S-a lăsat bariera aia din stânga. Deci, în unele țări ne zic că ne trebuie pașaportul englezesc și că e mai ușor. În alte țări acceptă mai bine ăla din Bulgaria. Bine, de fapt aici e vamă franceză, dar la vama englezească trebuie să le dăm pe alea englezești. Dar oricum a fost rapid. Am trecut. Asta e bine. Deci aici ne trebuie ăla englezesc. Aici avem 3 mașini în față. Oi, primul sare, sticul sare. Uite, asta de la noi. Ți-ai zic că e casa pe roți? Se uita la poza noastră după autorulotă. Casa pe roți, casa pe roți. Mă înfață un pic, văd că a oprit o rulotă. Să sperăm că noi nu suntem norocoși să ne oprească și pe noi. Hello there. Hello, how are you? I'm good, thank you. 4 people, Dan, Sylvia, thank you. Oliver, good. Good man. Emma, perfect. Din Romania, Bulgaria. Oh, long way. Yes. Actually, I drive until now 4,400 miles. And until home, I have another 300 something. Been good though? Yeah, no problem at all. The engine is a bit noisy. I can hear that, yeah. Yeah, sorry for that. I'm sure it'll be fine. Mulțumesc. Mulțumesc. La vedere. La revedere. O zi bună. Ți-a vorbit în română? Mi-a vorbit în română. Trebuia să-i zic să urmărească casa pe roți. Da. Și am scăpat și de control, cred. O să așteptăm o oră și 10 minute. Da, nu este așa mult. O oră și 10 minute e ok. Da, scoatem ceva de mâncare. Păi da, punem, mâncăm, bem, dormim. Nu e așa mult. Sunt multe autorulote pe aici. Este ora 11 fără 5 și deja ne urcăm pe feribot. Am mișcat cam repede. La 11 și 10 normal pleacă. Da, e bine. Ia să vedem pe noi unde ne pune să ne ducem. Înăuntru sau mai sus? Uitați-vă și voi câte autorulote și rulote sunt pe Peri. Da, n-am văzut niciodată așa mult. Niciodată. Gata. Iii. Am parcat și acum ne urcăm sus. Suntem pe deck 5. Unde să stăm și noi acum cât mai avem loc? Am fi început să doarmă. Outside deck. Outside deck-ul e asta. Nu, e aici. Hai de atunci. Și arată. Outside deck în smoking. A pet then. Hai să ne luăm și noi un suc. Cum sunt prețurile? This one, no, tata, this one is not for you. This one is Shot. spice, shot, yeah. This one is also spicy. Poți să-ți alegi de aici, uite. Can I have the grape one? Sunt fructe de pădure. Okay. O litru, big litru. Este și bere. I say. Nachos. Acum am ieșit și noi afară.
Este 11 și 12 minute și deja feribotul pleacă. Dar ce e așa în apă? Is jellyfish? Yes, jellyfish. Look how many they are. Uitați meduze, nu știu dacă o să se văd pe cameră, dar sunt o grămadă de meduze. Look at jellyfish. Not there. Wow, și sunt atât de mari. Jellyfish, jellyfish. Uite-te aici câte sunt. Whoa. That's too hot. Jellyfish. My God. Wow. I thought we would never see jellyfish in this. Dar uite-te că e peste tot. Da, peste tot și sunt atât de mari. Niciodată n-am văzut atât de mari. Da, nici eu. Dar de ce sunt atâțe? Nu dacă o avea dronă, o putea să o zbori când ești pe ăsta? E o întrebare bună. Să ne răspundeți și nouă dacă cineva știe. No one didn't just the sky. That's why it's oh. Wow, ok, găsit. Am găsit și o distracție pentru copii. Ready? Steady, go. Steady, Go. go. I'm going to win. No, I win. Wow. 2, Three. 3, go. I want to beat that one. I win. Look side. 1, 2, 3, Ready? let's go. Steady, go. Mine is the smallest, so I think I'm going to win. No, you're not gonna win, of course. I'm going to win. I win. Go. 1, 2, 3, go. Mine is the smallest one. We both win. It's a tie. Cam așa arată toaletele. E curat. Sunt și oglinzi peste tot. În sfârșit am ajuns în Anglia. Da. Cum te simți, Bobo? Bine, în primul rând mă simt bine că este mai răcoare și na, ajung acasă. Da? La casa de pe pământ. Acum așteptăm să ne dea drumul după ferii, să vedem, să sperăm că nu o să avem niciun control în partea asta acum când ajungem. Și pe urmă mai avem 6 ore de condus. Da, mai avem 6 ore de când. Mai avem o zi. Dar Da. măcar suntem în Anglia. Da. Gata. Am ajuns după Da. 5 zile. Am plecat luni, astăzi este vineri și o să ajungem diseară pe la 7-8 seara. Asta da, călătorie. Da, a fost frumos, ne-a plăcut. O să facem și un vlog, să vă spunem cât ne-a costat vacanța, cât ne-a costat toată motorina, practic cât ne-a costat toată vacanța asta noastră de 3 săptămâni și o să vă spunem toate costurile acolo care le-am avut. Acum coborăm din barcă, din ferry, să vedem dacă o să ne verifice iar pașapoartele. Eu cred că nu, din cauza că deja le-au verificat în Franța. Și ne arată că avem 6 ore. Prin mașinile astea și pe noi ne-a lăsat să trecem. Dar de ce? Vrei să te oprească Bixby? Dă-te Nu. jos și zile. Dar de ce n-au oprit? Dă-te și zile. Auziți, eu vreau să-mi petrec aici o oră. Îmi pare rău, dar pe noi de ce nu ne opriți?
Gata, am ieșit de aici, nu am fost opriți. Acum ne mai rămâne drumul spre casă și arată că o să fie un pic aglomerat. Da, vedem. Ne-am mai oprit odată acum în Anglia să mai facem un plin de motorină, să ne ajungă și nouă până acasă. Aici, litru de motorină e 1,80 liră. Să vedem și cât ne intră. Ne-am oprit în Maidstone. Am ieșit un pic după autostradă ca să fie un pic mai ieftină. Pe autostradă era 2 lire. Mi-a autorizat doar 100 de lire. La asta când vrei să plătești așa, îți autorizează doar 100 de lire. Sincer, nu știu dacă o să pot să bag mai mult sau nu. O aflăm împreună, că nici eu nu știu. Și altceva care nu știți, în Anglia, la pompa de motorină, nu merg blocatoarele astea. Să o lași să meargă singură, trebuie să ții continuu cu mâna pe ea. Da, mi-a oprit-o la 99 de lire, cred că mai trebuie să o plătesc o dată. Deci am băgat 55 de litri, 99 de lire și acum mai facem o dată plată. Mi-a scuipat bonul. Dăm aici la contabil bonurile. N-am mai mers cu contabil, trebuie să bag cardul. Iată că au mai intrat 11 litri. Da, haide să vă arăt și cât am băgat aici. Este plină ochi. O aud cum sughiță, Bobo. Da. Bine am venit în Anglia, mi-era dor de asta. Yeee! Îți place? E aglomerație la Dartford Church. Se trecem podul ăla de la Dartford. Ne arată 13 minute, dar sincer mai am stat aici vreo 20 până acum. Și e roșu pe hartă. Abia ne mișcăm. Ce bine! Dacă ziceam că în Germania e rău sau în orice țară, dacă am zis, mă scuzați, am greșit. De fapt, în Anglia e cel mai rău. Exact ce am trecut prin M6, toll, și am plătit 20 de lire și 20 de peși, le adăugăm la cheltuieli. Și, Bobo, am văzut că ești mai tăcut așa. Adică Ești bine? Cum te simți după atât drum? Mai avem 50 de minute. mă simt bine, doar că m-a obosit aglomerația și căldura. Și sunetul din aerul condiționat. Da, aerul ăsta al nostru condiționat aici. Da, Mi-a exact. spart capul. Gata, doar ce am ajuns acasă. Am supraviețuit. Suntem bine și suntem acasă. După 5 zile de condus, ne-am întors acasă deja. Da. Și acum vrem să vă spunem că vă mulțumim din suflet că ne-ați urmărit și încă ne urmăriți aventurile noastre. Mulțumim că apăsați butonul de like, că vă abonați și că puneți comentarii. Vlogul ăsta probabil o să fie un vlog mai lung. O să încercăm să scurtăm din el cât se poate, dar va fi pe 5 zile. Practic de luni, de când am plecat din Bulgaria până astăzi, este vineri, deci de luni până vineri. Sper să vă placă. Asta a fost vacanța noastră, mult așteptată. A fost o aventură foarte mare. Din Anglia am condus până în România, cred că 3 zile, nu? Din 17 iulie până la 20 de iulie am ajuns acolo. Am rămas în București câteva zile și pe urmă am fugit direct spre mare, unde am campat off camping. Pe urmă ne-am dus la Arachis Camping cu părinții mei și pe urmă ne-am dus până în Bulgaria și din Bulgaria ne-am întors iar în Anglia și de data asta am decis să mergem relaxat, să nu mai conducem foarte mult. Am decis să ne mai relaxăm așa, că am stat o zi în Sibiu, pe urmă La Nădlac, după aia am stat în Germania, încă o noapte în Belgia. în Belgia Da, și acum acasă. exact. Ți-ai adus pușculița? Asta nouă? Da. Și Da. acum avem mult de scos, mult de curățat. Da, o să avem o grămadă de strâns și de curățat, da? O să vă punem aici și câteva imagini când mergem să o luăm pe Candy. Dar o să o luăm mâine pe Candy de la fratele meu. Mulțumim încă o dată că vă uitați la noi. Vă mulțumim Să nu mult. uitați să dați și voi acolo un subscribe. Și un Like. Da, mă, Sara, Și bravo. un comentariu. Ce v-a plăcut cel mai mult din vlogul de azi? La revedere, pa, pa! Pa! Ne vedem în vlogul următor! Pa. Pa! Dar întoarce-le camera invers, Bixby, să vadă și ei. Că de noi, cred că s-au și săturat. Întoarce-le camera, să mai vadă tot în față. Eu și așa, sunt urât, nebărbierit. Așa că le adăugăm Așa că le adăugăm la cheltuielile noastre. Dar cheltuielile... Oli,
Ia spune-mi, cum ai reușit să dărâmi sticla de pe scări, să lovești atâția oameni? Cum ai reușit? It didn't hit anyone. Ia uite. A pornit motorul. Zi mai tare. A pornit motorul. Mai tare. A pornit motorul. Mi-e rușine sănătății oamenii.